Un nou video, dar astăzi o să testăm niște petarde. Stăm cu primele, să testăm un piccolo. Hai să vedem. Dăm foc și vedem că bubuie. Bubuie cam tare. Acum o să alegem din ăsta. Să vedem cu bubuie. Le dăm o să așa. Wow, ăsta bubuie să mai tare. Am dat mai tare. Acum mergem pe din ăsta și dăm foc. Vedem ce tare se aude. O să bubuie mai tare. Acum începem cu un din ăsta. Haideți. Azi o să le testăm pe toate. Acum mergem la din ăsta. Așa. Asta e de pe părerea mea. Așa, acum o să ne uitați în reclamă, o să ne uităm la reclamă. Da? Acum o să facem să ne din reclama asta, acum o să mai tare petarde care din tot este, hai să vedem care se tare bubuie. Bubuie sunt mai tare dintre astea. Bubuie. Acum mergem la excelente. Hai ca să încercăm. Bubuie, asta și asta bubuie tare. Acum să vedem la biluțele astea cum bubuie. Ori bubuie, ori se învârte. Bubuie. Uităm la a doua. Așa. Să ne jucăm de cramă. După aceea o să descărcăm. Noi o să ne jucăm așa, o să ne jucăm, așa ne jucăm noi. Așa, acum încercăm un din ăsta. Haide ca să dăm foc. Acum ca să încercăm. E bubuița tare. Acum încercăm un din ăsta. Așa. Ăsta cred că se învârte. Cred. Da, am avut dreptate. Facem un dum-bum. Cred că bubuie după aia. Bubuie tare. Iară le creamă. Trebuie să stăm încă. Acum o să facem ăsta. Nu, o să l-am mai făcut. Nu, ăsta. Da, ăsta. Haide, ca să facem. Și haide. Să vedem care cum bubuie ăsta. Dar o reclamă, dar asta e cam de grosă. De groză, adică. Că asta. Vai, te nu vă sperați, copii. Acum o să facem cu petarde din astea. Asta nu petarde, asta e o artificie care o sune în mână și asta vă recomand ca să suneți în casă, că nu se va întâmpla nimic, dar o să fie mult fum în casă de la asta. Că și eu am mult asta în casă. Am avut o cutie, 2-3 cutii de din astea pline. Pline l-am avut. Facem cu din ăsta. Așa și haideți. Vedem.
Wow, din ăsta am avut verișorul meu. Am avut și eu, am avut de Revelion și PS3. Și Piccolo. Vedeți cutie de Piccolo. Asta nu prea mult, am ieșit. Asta să fie ultimul. Asta s-a gătat. Acum o să-l strângem episodul și o să ne vedem data viitoare. Dar, pa, pa, la revedere!